Liderii PPDD avertizează că mișcările populare trebuie să dea de gândit celor care conduc România. Problemele naționale de la Roșia Montană, cuprumind CFR Marfă sau demonstrațiile pe tema gazelor de șist, sunt completate de pericolul de dezastru ecologic de la Kastamonu Reghin. Partidul Poporului Dan Diaconescu sigur se alătură acestor acțiuni de protest, le susține, se par foarte bine fundamentate și foarte corecte și neapărat guvernanții trebuie să țină seama de părerile și de opiniile oamenilor. Ion Tușnea, purtătorul de cuvânt al partidului și fost inspector școlar general, avertizează că reghinenii sunt hotărâți să lupte ca orașul lor să rămână curat și să nu se transforme în oraș chimic. Secretarul executiv al organizației, Maria Cocian, cunoscut om de afaceri în Reghin, spune că imediat după alegeri, unii colegi au fost rapid racolați de alte partide, ceea ce a făcut ca voturile acordate PPDD-ului să fie practic furate. Noi suntem o organizație foarte activă la nivel județean, avem 76 de organizații în teritoriu, suntem bine structurați și ca noutate acum avem și Liga Aleșilor Locali, o structură internă a noastră. Conștienți că cei 86 de consilieri locali din județul Mureș, 2 consilieri județeni și 3 viceprimari nu sunt suficienți pentru schimbări politice majore, reprezentanții politici ai lui Dan Diaconescu în Mureș militează pentru unificarea opoziției și un parteneriat cu mass media în societatea civilă. Chemăm presa la dezbateri publice pe toate subiectele zilei. La sediul partidului PPDD vor fi organizate săptămânal dezbateri.